tuturor și bine m-am găsit la un nou episod din seria Minecraft Pocket Edition. În acest episod o să facem mai multe lucruri pe survival și am făcut deja casa, o să vă arăt acum. Am făcut casa, vedeți? Am fost și la minat, am făcut o mină. Ce mă nervează ăla, dar mă ajunge să-l omor, dar mă tem că mă omoară el pe mine și atunci n-am făcut nimic. Uite-l. Oh my god, de unde e? Ăștia nu-mi plac mie. Ăștia nu e. Bine, care? Nu, că m-a omorât. Oh my god. Ce mă tăvești, bă? Am trăit mă duc după acelea și nu știu unde îți. Fix lângă el stă. No, dă-i pace. Mina. Bac, am picat jos. Și să mai săpăm ceva de pe aici. Oh, bine că am gătat. N-am fi mai să facem scările. Bun. Hai să mergem să facem. Vom face un cuptor din ăla. Dar nu pot să fac. Oh, că nu-mi trebuie numai de asta, nici nu știu cum să face. În fine, să facem altceva. Mergem să mai facem... Din asta, cum îl cheamă? Topor din ăla de piatră. Mai să băgăm. Așa. Și să nu uit să vă spun că puteți să-mi lăsați în bara cu descrieri că vreți să fac să joc mape din astea cu mape normale, știți voi. Și dacă vreți să le joc, să-mi lăsați în comentarii că o să-mi faceți o mapă pe Social Crafting ca să știu să-mi descarc aplicația, ca să putem să pot face din astea mape și să le pun pe YouTube dacă sunt interesante. Dacă nu, evident că nu o să le pun pentru că nu are rost. Trebuie mai multă piatră. Și le lăsat sub numele de Lucy12, care o să le găsesc și să le joc. Și să nu uit să vă spun, am un prieten pe nume David, care face și el YouTube, adică chestiile astea pentru YouTube. Și îl cheamă David The Game pe YouTube. Și să știm că am strâns destulă piatră. Mai strângem și asta de aici. Da, pentru că ne trebuie să facem din alea roții, cum am spus.
Și văd că tot este mai în jos. Și mai am pe ăsta și apoi mergem să facem torțe. Și ne-am făcut propria noastră mină. Și aproape, și cu de toate, și chiar e folositoare. Și asta este casa mea. E o casă simplă, nu nici geamuri nu am, dar o să facem și geamuri imediat. Vă arăt cum. Ce-am spus că fac? Ce-am spus? Nu mai știu. A, da, torțe. Dacă trebuie să fac col. Și dacă nu am pumenți, ce fac? Stai să văd din ce se face. Habar n-am care îi. Ăsta. A, uite-l. L-am făcut. Perfect. A, nu. Frigem asta. Bun. Facem bețe, mai multe bețe. Torțe. Destul. Am făcut puiul. Și le băgăm în asta. Torțele nu, că nu trebuie. Asta nu. Să mergem să facem, să luăm nisip. Undeva am văzut nisip, uitați aici în spate și facem geamuri. Dacă luăm nisip. Nu știu, n-a sărit acolo. Tot a căzut jos. Destul nisip. Mergem să facem geamuri și să ne culcăm că e noapte. Facem din toate geamuri. Acum trebuie să mergem să luăm lemn, că nu putem face fără lemn. Nu știu cât lemn. Folosim.
așteptăm să se facă. Până ce așteptăm să se facă, mergem puțin pe afară. Avem un ou, îl luăm. Hai să facem o zemuță de găină. Nu, porcușor. Parcă porc e mai bun. Tai. Cărniță. Ne facem mâncare pentru diseară. Ești dusă. Uite încă un porcușor. E de dacă ai nevoie de mâncare, trebuie să-ți faci rost. Și cum nu putem face rost într-un alt mod. Așa. Și o oiță. Și are carne și carne de oaie bună. Văcuță, dacă aș găsi o văcuță. Văcuța e bună. Încă o găinușă. Din păcate, văcuța nu este. Încă o oiță. Oh, uitați la oi! Perfect. Te mergi acasă. Acum putem intra puțin în mină. Mai avem o oiță de partea cealaltă, dar o lăsăm, nu avem noi treabă cu aia. Deocamdată avem mâncare. Mai strâng puțin de pe aici și apoi mergem să vedem cu geamurile și după închei videoclipul pentru că... Am găsit iron. Nu pot să cred. Acum ne facem amur. Dar în episodul viitor, pentru că deocamdată n-am găsit numai un bloc. Torțele, unde-s torțele? Face întuneric. Vreau să găsim mai mult. Dacă găsim, evident că putem face mult mai multe lucruri. Dar am găsit coal ăsta și nu-mi place, e prea mult. În fine, hai să mergem înapoi sus. Cal! Nu pot să cred. Ce să fac cu el? Să-l omor? Nu. Dar nu știu cu ce să hrănesc caii. Carne? Nu. Hai să facem ceva cu el. Pielea de el. Un oar. Ce-aș vrea să-l îngrădesc pe ăsta? Dar nu știu cu ce să-i hrănesc. Scrieți-mi în comentarii cu ce să hrănesc cai, că habar n-am. Vacă. Acum avem carne de vacă. Bun, și gata, mergem înapoi în casă. Să vedem dacă s-a făcut geamul. Da. Punem cărniță. L-a făcut. Bun. Și cam atât pentru acest episod. Nu prea mai am ce să vă arăt. Dacă v-a plăcut, nu uitați să-mi dați like și să vă abonați. Așa că eu v-am lăsat. Pa, pa!